Mulțumim Ție, Doamne, pentru toate binefacerile Tale, care din ziua întâi și până în ceasul acesta ai făcut cu noi nevrednicii. Îți mulțumim pentru cele care le știm și care nu le știm, pentru cele arătate și cele nearătate, pentru cele cu fapta și cuvântul, pentru cele de voie și fără de voie, și pentru toate cele făcute cu noi nevrednicii. Pomenește, Doamne, pe toți care cheamă în ajutor numele Tău cel Sfânt într-un adevăr. Pomenește pe toți care ne-au făcut nouă bine sau ne-au voit rele, căci toți suntem oameni. Și ajută-mă, Doamne, ca să am o săptămână bună, o zi de luni liniștită și o viață binecuvântată. Amin.